Câteva ore bune, problema lipsei de electricitate în mai multe localități de pe Valea Prahovei și Valea Slănicului a dat bătăi de cap autorităților. Subzistă problema lipsei energiei electrice în multe dintre secțiile de votare de pe Valea Prahovei și de pe Valea Slănicului. Se încearcă a se substitui energia electrică prin alte modalități. Pentru a rezolva într-o oarecare măsură această problemă, autoritățile au pus la dispoziția secțiilor de votare din localitățile afectate generatoare electrice. Unde nu a fost posibil acest lucru, au fost aduse lanterne și lumânări. Generatoare electrice pentru o parte dintre secții ce au fost achiziționate de instituția prefectului și de Consiliul Județean, respectiv de unii dintre primari și de asemenea în locațiile în care nu s-a putut achiziționa un astfel de generator, s-au achiziționat lanterne și chiar și lumânări. În județ au apărut și altfel de incidente pe lângă lipsa electricității. În două localități, Filipești de Târg și Câmpina, pentru o perioadă scurtă de timp au dispărut ștampile de vot. Președinții secțiilor de votare cu pricina au declarat că le-au găsit fără a oferi o explicație asupra celor întâmplate. Pot să vă spun că în două dintre secțiile de votare, una dintre cea mai recentă, fiind de la Câmpina, la un moment dat ni s-a semnalat faptul că lipsea una dintre ștampilele cu mențiunea votat, numai că în urma căutărilor le-au găsit.